Bună, dragii mei! Eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă propun să pregătim un desert foarte delicios. Este vorba despre zefire. Zefirele sunt niște bezele moi la baza cărora se află mereu un fruct și care se pregătesc fără coacere. La canal există deja câteva variante, astăzi însă am hotărât să pregătim o variantă cu gust și aromă de cafea. Haideți să începem! Vom începe cu piureul de mere, îndepărtăm cotorul din mere și le tăiem pe fiecare în două. În cazul dat, rolul merelor nu este atât de mult pentru a da gust, cât pentru a ajuta zefirele să se prindă, datorită nivelului înalt de pectină pe care le conțin. Așadar, gustul de măr îl veți simți foarte puțin sau chiar deloc. Plasăm merele cu tăietura în jos pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și le dăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, timp de 20-25 de minute. Punem merele coapte într-un blender și procesăm totul până obținem un piure. Strecurăm piureul printr-o sită, cântărind cantitatea necesară și adăugăm prima cantitate de zahăr indicată în rețetă. Dăm cratița la foc mediu scăzut și fierbem piureul timp de 4-5 minute până tot zahărul se dizolvă și piureul se îngroașă puțin. Transferăm piureul într-un bol sau o farfurie pentru a se răci. Eu am luat o farfurie mare și în așa fel piureul se va răci mai repede. Dăm piureul la frigider pentru aproximativ jumătate de oră. După care transferăm piureul bine răcit în vasul unui mixer planetar, adăugăm un albuș de ou și cafeaua solubilă. Adăugați mai multă sau mai puțină cafea în dependență de cât de tare doriți să fie gustul. Pornim mixerul și mărim viteza treptat până la maxim. Lăsăm mixerul să bată această compoziție timp de 10-15 minute sau până când compoziția se triplează în volum. Uite așa o bezea trebuie să obținem. Într-o cratiță mică adăugăm apă, a doua parte de zahăr indicată în rețetă și ingredientul principal, agar-agar. În această rețetă, agar-agarul nu poate fi înlocuit cu gelatină. Amestecăm bine și aducem siropul la fierbere. Când siropul a atins punctul de fierbere, amestecăm activ cu o lingură de lemn, astfel încât agarul să nu se lipească de cratiță și îl fierbem timp de câteva minute până în momentul în care siropul curge cu un fir neîntrerupt de pe lingura de lemn. Iată cum trebuie să arate siropul. Iar acum vom scade din viteza mixerului și vom turna siropul încet în bezea. După ce am turnat tot siropul, continuăm să batem bezeaua pentru încă aproximativ 2 minute la cea mai înaltă viteză. Transferăm compoziția obținută într-un poș de patiserie dotat cu un dui în forma preferată. Eu am folosit un dui mare în formă de stea închisă. Formăm zefirele pe o hârtie de copt.
În continuare, vom lăsa zefirele să se prindă și să se usuce la temperatura camerei. Acest lucru poate dura între 12 și 24 de ore, în dependență de condițiile încăperii. A doua zi, presărăm zefirele cu puțin praf de cacao sau zahăr pudră, pentru că altfel ele se vor lipi de mâini. Iar acum vom găsi perechea fiecărei jumătăți și vom scutura excesul de cacao sau zahăr pudră. Zefirele pregătite corect trebuie să se desprindă de pe hârtie cu ușurință. Zefirele noastre sunt gata de savurat. În total am obținut 14 bucăți, sunt foarte moi, au un gust foarte plăcut de cafea și totuși undeva așa departe parcă se simte și o notă suavă de măr, ceea ce e foarte plăcut. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video, iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!